Bună seara, vruția noștri mătritori! Gine ne aflăm, tonica ună joi di moavete armânească. Tora seara avem un mare harao, că ne zem tâșgărții, ningaveria și dem moaveti cu abzutlu, vrutlu, cântător, cu clarina, amaș cu boața, Dimitri Parascos. Dimitri, gine ne veniști moavete armânească. Gine vă fly cu sănătate. Serios, avem nădia că va să avem un moabetiți valea haria mătritorilor a noștri. Și cum demandăm diferența de Facebook armâna mea media, tini hi am intat Ptolemaida, ai zărțini pipilista, inamata, și m-a amânat curdisiș ningaveria, palatica, care a zășghini zborlu, Gine. iasti ningaveria, ai pitisit facultatea de farmaciu Așa. la Universitatea di Sărună, am atuit Ghiulhiro, dividend pistitut, cum cânță, ahăt mușat, cu clarina, și pisidiuri și cu boața. Și ne hărțim multul de multul. Ai scoasă tu migdanii maxus de 40 de cumăți de CD-uri, de discuri. Te-ai dus tu zăți de eventuri culturale, emisii de televizie, tu alte eventuri, acolo tu gârții, mașina afară, tu xani. Ai amintată și premii de la alte asociații, organizații, ai adrată și angrăpseri, tu fi miriți, ai scoasă și un carti. Nu știm când poți la dar toate astea, va năspui tine cum, să aflăm și noi misticolul, simt și noi ahât ca tine, nu știu, ca vreo Speedy Gonzales Armân. Și că va să ahurhim, fără să greșim să le spunem amătritorilor a noștri, că masa aibă vă întrebare titini, pot să dar baga întrebările, sunt live-ul, să zvârtea știtora pe frânza de Facebook Armâna Media, și au cu noi ca tot, sunt o Maria Cucliciu Crăciun, Viorel Crăciun, își vă ajută să le aducem tumapete întrebările să le au contritorii titini. Ca de cafioară, ahurhim, cum abetea, tizărținile a noastre, a talii, armânești, știi, să zburăți să ne heamă de locările eu te amintași. Bună seara, Flori, și la toți ține viadă stară, la toată lumea care tot rămutresc cu moabetea noastră, este un moabete, și un mare Haristo la parea de armâna mea media, trătiniți ne adrați, mi-a climați la asta mușiată adunare. Peste Psescu ca asta care adrați, are mari și masi cu aceste lucruri de toți oamenii care vor să avdu și în viața de unde e landul de cultura noastră și hăberile noastre. Fără oaspeția noștri, nu azi putem să adrăm ziua. Așa că, tinitora seara, te vom avea un stur de partea asta culturală românească. Rădățină, zărțină, treazi de foara pipilista, azi ți se cleamă namata, se află la perfectură, nu mod zicem noi de cojane, pipilista se blață, astăzi vlasti, se află tu mundile siniacicu, tu una nili dau 100 de metri aproape, și aeste dau lihoarele sunt ca fratele cu șoră, cum este șiracul cu călarele, xiruliva cu șelea, și sunt adrată de moscopoliani, gramultiani și furchioți. Proti bănători vinera la aproape de la una nili 750 până la una nili 770 și mai înapoi de una nili 80 zați până una nili 803 zați vinera mulți fălcările de pindu. Mai mulți pumeli era de Avdela, acel de pindu care vinera, cu naima cunoscut în numele de taifază, mulți sunt și la voi cunoscut, Bărbarușii, Ceara, Vrana, Pațica, Cundura, Farmachi, Șafarica, Fardela, Bazdara, Furchiot și alții mulți. Și de alanță fumeli care erau și de-a iarăși viara tu hoarele, era multă cunoscută fumeli cu rădățina de linotopia care trecură de blață
fumelii Dumba și Beliu, cunoscuti peste Pșeșcu de toți. Dilinotop, asigur, au auzit pe cântiții armării. Bărurile mele, tora sunt de fumelii Parascu, Gana, Gațu și Pățica. Tora, un mare parte de oameni ce bănatul Dauli Horie, este Dauli Horie, avură multe zănate și lucră ca masturi de cheatră, ca geografii tu bișerici, cu imburlichea mai mult tu Românie, atunci era Vlahie, Sărghii și Constantinopole, noi ziceam Poli. Alanda parte de oameni, fălcările, cu căpările și cu oile, de-ara ședea tu mundele Murichi, Caimac, Țalan și Vermio, și toamnă, după Iudimitri, depunea tu câmburi de Tesalia și la mai mult hoarele, ca să aduc cu ghine aminte, Damasi, Milogusta, ca să bat de volul în afară de volul, la Tirnavo și tot hoarele de avărliga acolo. Și după un anili 900 ghingiți, la Bisichea, era una hoara, 2-3 hori, aproape de Langada, tu baltă de Langada, Soho, Vasilica și Sorotin, afară de Soruna și alte locuri din Macedonie. Și de la anul unalile 80-800, pe Anarga până la unalile 950, limba armanească tu este dauli hori, chiro. Aia este o mică istorie de... Chiro de dip. De chiro de dip. De dip. Armase răneșcânți, ma chiro de multo. Chiro de dip. Ok. Mușat arădăpsearii, îmi dau nume de fumeiții le-a spusești, sigur le-am văzut șaoații tu României. Ai aflat de tăifurile de care se trastine zărținile, ai aflat câte eu inea oată României, tu ții cât să bați, eu adraie în burlăchi? Nu, aveam un soi de alargu, adraie în burlăchi, prota la turnul Severin, cu gărnul, cu numă Parascu și zura acolo, știu de apoi Alaxira, este numitul Parascopol, ma nu avem legătură cu el, toara Him Chiruț, mă știm că sunt acolo. Viniră tu România un anili 950. Mult mai înainte de vedem că știi multe lucruri de lucrurile atale și este gine așa și este gine ca fi unde noi să știm aceste lucruri. Și de asta mirachi de lucrurile atale tine scusești o migdani și una carte care zburaște de Daulihor, Blața și Namata. Să spui nici amăti această carte, cum îi minduiși, să aveți tu minte să scoți tu migdani, pretia, și după aia vă spui nici amăși cum cu legătura ta cu limba armânească. Cartea este un lucru de aproape 12 de ani. De când eu eram student la Hurghie. Ca țânchiroților să scoate migdani. Are ca tema, duchesă, nu știu, este subject. Duchem. Asta chiriare, cum chiru limba tu este Daulihore. Cu multe documente de ministerul, fără nu știu că este zbor corect, de lucruri din afară, de lucruri din afară, de lucruri de țăni. Și deci ditul Elada și ditul Românie, de arhiva de Patriarhia de Constantinopole, din Polie, și de multe frânze vechi și de necunoscute cărțile vechi. Cu această carte voi să spun cum sfiația această chiriare ale limba românească și care și cum mindirea tu lucrul acesta. Limba este, desigur, chirutară, mai rămaseră la noi adețile și arățile și strane, armanese, cum zicem, limba chiruma, huia nu se lăxie. Nu chiru de dip, că este și un Dimitri Parascu, știu, zburaște mult în seara. Are și alt stora. Eu avut tihia să curchescu să înveț o limba de la maia mea, era de familia al Gațu,
care a curchis mi-a în viață limba mă după un an, dar apoi a murit. Mai avea multul vriarite aceea, zis lipseaște scena asta limbă. Pistepcescu ca omul cu toți se schimbă modernul și are anaghi de suflet și cunosc și ai legătură cu rădățina razgă lui. Mi cheamă mai mult Uticarti și ți vrut să scoți tu migdani. Duchim că vrut să scoți tu migdani, este luguri cu chirarea a limbăi, am ți aflat și toți ale documente. Lipsește adrăm cum zice, una dunare, maștea este lucru. Nu putem tu una mică de asta să dă... Andrei, vă sigur mă știi, Cati, va te așteptăm aua, să ne vedem cam mai mulți și în dreptul tu prosut. Și asунțătoarea hoarele este, sunt tu de catastru și cum sunt toate hoarele de Balcanul și adună acolo mai mult oamenii de viară, oamenii trecuți tu ilichii, cu nipoțile lor și niscând hori mai mari au și mulți turiști, cum este Nevesca, Crușova, Minciu, Moșcopolia, Siracul, Călarli și alții. Ai părăstăsită Iuva, aia este carte? Și să-mi spui Miheamă Șanlu tu care ești tu migdani. Adrăm un părăstăseare vă zic cum este numai la o grafico museo de Soruna, este tu centru de Soruna, mai era un stămână mai nindi de coronavirus, de carantină de coronavirus, de lockdown. To marțu dau în ingheț. Așa și tora voi să dar un nou cartea m-am plină și cum vă îndrem, așa m-am plină. Dimitri, tăxeană că nu v-ați ia inghețani. Nu, este un refresh. Bine, așteptăm. Vă acățăm și noi tu bani este. Zicești că acolo în hoară schiro limba armânească și că tine am învățat și cheamă de la maia ta. Ama cum este legătura mai largă cu limba armânească? Cum zici deșteptă și când îți deșteptă Mirachea? Ca să zburăști mai mult și mai ghini. Cu cânticul și că ți așa him, huia este înăuntru, cultura este înăuntru de suflet. Nu este maș limba, este și limba care ne leagă, mai este și una întreagă cultură. Așa peste Pșescu. Ghini de suflet, nu are exigi și altă. Mușat exigi. Cum spusim, tu ahurhită, tine ai zinatea de farmacist. Ziceam tu English. Așa că în care sunt acele ingredients de una bană bănată cu harau și mirachi, titini. Care sunt ingredients? Testul lucru. Πρώτα μπήκε la Universitatea de Farmaceutică de Soruna și am tora 14 de ani care am în farmaciu și bănețul tună cu aproape de Verghea, se aclamă Palatița și ești cu 2 km de Verghina, voi toți știți, de mormința lui Filip. Și acolo Palatița ținu aua, ținu și unul duceani ce vin du ghidrie. Palatița până la anul 1912 ghingiți, era din ai marile, cum se zice, arnii vă zic, aduchesă, eu și armâile de iarnă. Când duceți torniu, de punară mulți armâni de celea din Gheoș, de Xiroliva și mulți fărșeroți de Morihova, Papadeș și Paticina. Mulți de ei, de 1916 până la 1933, fugiră din România și multe nume sunt cunoscuți la voi.
sigur, multe ori îmi îndoiesc că nu e atât lișor să dar 2-3 lucruri, ca și cumprinde. Peste Psescu, andava, omblu, lucrează și ai merachi și vriare, poate să dare tot ghini, poate. Zicem că dau de acele ingredienți sunt mirachia și vrearea. Așa. Muzica, clarina, cântare, nu este mai un lucru. Și peste Psescu, ca tu inima alor toți oameni de muzică care lucrez cu muzică, o mânduiesc cu așa. Nu are mare pălteare de asta, cum de zic, energie. Și vrea tu inima ți-ți da lumea și am da vedu oameni joacă și cântă, am da batu cu clarinul și alam joc, pentru mine este ca de un ieș. Și un altă mânduiare, doar lucruri de un protavidiare poate să-și vedea că nu un gescu. Este vreau să întreb, ți mutrește așa, vă zic că ți are farmachiul cu muzica. Așa, am dat vă mutrește ghini și ambii dauli au omul și sufletul de om tu centru. Este un agiutare om, așa vedu eu. Și așa ne mușat. Cu tu zânata de farmachio îi tripsești oamenii cu librările și tu zânata alantă cu muzica și nu mai oamenii cu ipot. Și nu mai spune mulți oameni vor să zburescu de suflet rămână agitare de psihologie, nu mai știi de trup. Așa cum spunem, ai îngrățit tu studio un baior de CD-uri și, nu știu, să aduc aminte alții xanele de miserii, cânteții de hoara de oameni de micriscură, ca să aduc aminte numai... Mirachi, cum zicem, maxus de 40 de CD-uri și te lipseare te este un lucru, care schimbă să dare una arădăpseare a lor, care va schimbă protele 3 țilei cam aproape de geam. Protă să zic că ne scânțele lucruri cum curchim discografii. Sigur. A curchi să dar o prota registrare discografii, zicem noi, de la ca să dau nili 6. Când eram tu ilichii de 33 de ani. Eram mai tiner, aproape 5 de ani, manindi. De atunci, aminduiarea mea era să bagul și mine cum zicem, un mică chiatră cu muzică adărmentul la muzică generală de Elada. De muzică de Elada, Și că Elada este un loc ce are mari turli de asta, ce zicem, muzică tradițională, folklore music, și un mare parte cu mult sănătos și rădăcini este muzica a noastră, armănească. Lipsea să zic că nu este mai de mine, că toate aceste CD-uri sunt plătite de la mine și să dară cu vriare și cu ajutare soților oamenii care sunt mult aproape de mine, cum este Thanos Rubos, Antonis Papadopoulos, Petros Pipiliaris, Costas Papadimitriu și mulți alții. Mulți de ei avem văzut și tu spectacole, tu alte eventuri, tu nunță. Așa. Și văr de noi, de el nu l-au părat de aceste CD-uri. Sunt adrati de inima. Nici când de aceste sunt adrati cu suțate de proșoceani, de livăți, de suțată armânească de fermi, de hoara mea pipilista, de clișura și de veria, suțata noastră de veria.
Τώρα, κάθε, κάθε lucru de astea are mușteața lui. Și de aceea nu pot să aleg, nu pot să aleg una. Nu pot să aleg una și să zic că cele trei sunt mangiana. Cu cada una are care le. Nu mangiana, mă aproape de geam. Nu. Și lipsește ziceam că și are mare îndiaferul, interes ca muzica și jocul armanesc cu toilor are mare diafurau și alăxeaste multe ori de un loc la altul. Te întreb, aua că o adusești mă bete aua, ghini asti, că vreau să te întreb că vedem tu videouri pe internet că tu la mulți armâni de la are turlia asta de cântare cu fanfare, cu trompete. Așa e. Și că răspuns să spui cum intrarea este organi tu bani armâinilor și care este exii sa pentru Sony. Așa e. Așa e. Pot zic că altă turli de muzică este jocul, vă să vă vedeți voi, tine știi gini că ți era iaua, tu și racu și ducălarli, alții tu hoarli de aroul albu, la spropotam, altul au rămâni de mici idei și de paleomanina, altă tu amiciu, altă perivoli și asta are un exighișe. Armânia oa sunt mult ligați cu hoarele lor, cu locul. Hoarele sunt mult vechli și cultura au legături cu vicinii și cu oamenii de alte mileți. Și așa este normal, normă, un leai slea dialandu. Tu cherolul vechi, eu nu am avut muzicanti de fara lor armânile și hoarele, nu mai și aceale armâneaste, și alanți, care avură bănătorii iarna și viara, cum este Turia, Clișura, Malăcași, Blața, Minciu, Crupiște, avură măhălați de tora decembru, de gift, care adra mașa este lucru. Tra armânile erau în arșini, atunci, cu minte de acel chero. Și ei, după câțiva ani, băgara și în natura a lor, tu locuri băna, băgara un stambă. Alte hoare, cum era Șamarină, Șelea, Livăzi, și nu avea bănători iarnă, trăgiucarii, aclima muzicanti, de hoarele de căsămbați, care era aproape, și avura este trulit de muzicanti. Tietia este, vedem că sunt hoarele armanești de aproape, cum este Zmixi cu Șamarina. Și au de altă turli de jucare, tora. Sunt armâni de afară, au altă jucare. Ca ce? Zmixi, lo muzicant de grebene, sărmâneați de area de Hrupiște, mai mult, cu fanfare. Ok. Și așa, pregalea, intră, Ora vă zic cum însira este în fanfare. La anul, un anlili 841, sultanul atunci, nu aduc aminte numai lui, vreau să dea un mare alăcșare, revoluția. Tu muzica de acel chero, să dea mai modernă. Și aduși de tu Italie un mare muzicant cu numai Giuseppe Gaetane și turnă veacele turli de parea de muzică, până atunci avea Zurna, Gaidă, acel era cunoscut ca meterane, turnă cama modernă muzică cu instrumente, argani, zicem noi, care le aduce de tu Europa, clarină, trombeți și alții. Tora, tu vilaet de Bitoli, mănăstiri, care era una de 3 vilaeti din Imperiul Otoman, tu Macedonie, ala de 2 era de Soruna și de Skopje. Avea niscânți că să bat și horni, numai și de armâni, care avură mare legătură cu lucru, cu Avstrie, tot atunci era Imperia Austro-Ungarie, Vlahie, Constantinopoli și multă agonia aduceau
ideile nali și tu muzica, numai și tu bana lor. Așa dragi cu muzica asta și adră un trup cu muzica veclea, care erau duhoarele. Era atunci, chirolul acela, mai modernă videare, tu jucare armânilor și cum te zic, un calea, dar să spun aviarea lor, că avem părați, că putem și le-am multe instrumente să dăm fații mari, cum zicem noi. Kada convidem șuturia de cântare ți era Crușova, de paradigmă, era alte soi de alenție. Hoarele armănești care intrară bandile astea era Samarina, Blața, Pipilista, Clisura, Nevesca, Pisuderea, Șeliac, Șiruliva, Dolea. Era este coare iubâna mulți oameni ți era mai avuți? Mai avut. Era coarele avut și oameni care avură mult agonia legătură cu Europa, cu Vlahii, cu Platinobașii. Armăliții nu avură legături cu instrumentele astea, cum erau grămușteale de șaro, de prosuceane, mai mult cânta cu boața. De aceea putem să ne vedem că până tora, mai multe cântecele noastre armaseră la fărșeroți, la rămeni, că nu avură când de legătură, și la grămușteani care bănea tușarul, prosuceane, cavala, giumaia, poroia, sidirocastru, atunci de merchisar. Și ea este... Nu v-ați zic că vai că ei era mauar făini? Nu avură legătură cu aia este. Nu avură legătură cu aia ăștia, ei vai nici nu vrură. Vedem mai mult aia este dreptă vilaietul de Bidoli. Era un mai modern vilayet de Alandi 2. Avea multă legătură atunci cu Europa și cu Vlahii, mult agonia. Și a avut multe hori cumpărați. Și ea se lipsea și zicem și aia că a oatu gârție avem multe de cântece armanești cu limbă greacă, care sunt adrati de armâni și alandi farele de toelada, zic că aftaine vlahi, că cele sunt armanești. Pe limba grețească mai sunt armanești, de tie ca iholu, ea să fie armanești. Și vă zic că 2-3 de aia este, cum este Vasilo Arhondis, de Minciu, capitan Leonida de Samarina, Pezu Dervena ca de Zagore, cum Aldimachi, era pasați de veni, de Arulu Albu, de Aspropotă. Molto ghini, tora aducem cam ghini, cum intrăm la restaurani și tu muzica armânească. Tini, ai ordinat institut locul tu gărții și nu mai știu gărții. Te-ai îndămusit cu mulți oameni. De tandamus le tale cu oameni de până tora posna, spui unii, mai multi, care mi îndoiește că îngrică mult tu bana ta, e tu cariera asta ta muzicală? Lipsește să nu gărșim, dio curhim. Toți. Totna. Totna, daima. Prota tu șoia noastră, toți oamenii cu care crescui, când eram mic, avură mari mirachi, mari vriari, trecând cu joc. Tu adunările noastre, la țimbuși, la sărbători, cântare nu lipsea vârnăoară. Totna, sufletul tu adunările astea, era un prot cu Sorin, de muma mea, cu numai Tanaș Nașu Alpățica, ziceam noi, era un om cu mare merache, armându inimă, mult mintiment și avea multă bună boață, cânta multul ghini și bătea multul ghini cu fluiară. El mi băga prota oara tu calea asta, trecând dinic. Și de apoi am dat curhi singur să înveți clarinul, nu mi duci tu vârdascăl, învețai singur clarină.
cu practică, mi-a ajutat mult un vechiul trompetistul cu trompetă, un om de clișură cu nume Ian Cala, Ian Alcala. El nu spus multe lucruri de muzică numai armănească, mas de muzică de toată Elada. Mă lipsește de Sony, zic un mare Haristo, de aua, la lirtatul marea nostru cântătorul, Gheorghe Almaneca, care ne băga tu inima focul, un foc de cânticul armănescu. Numai așa, țeia la... Și de adun cu el cu Darnacul Steriu de Schiliții și Hristal Steriu de Prosuceanie și nașul cu tine de Caragioli, el băgară prota chiatră tu discografie armănească a oatu gârziși. De apoi a hurchim noi. Tra noi era mai efulă. Mai lipsește și duc și tra un alt om că mi-ajută cu un altă calea, un om cu nume cât al Brufa, Hristo Brufa. Armân cu arădățina Dișelias de Budena, de Edesa, un mare, un colector, aduchis, ce zic, colector, ce bănează astăzi în Soruna, de care învățai cum să adună informații de oameni trecuți tu Ilichie și când eram studenți de ghighiți de ani, când eram eu ghighiți de ani, a purhit să îngrăpșesc cu ei oameni mai trecuți pe casete, istorii cândițile, adețile și după când s-a întors trecură 35 de ani. Pe această bază și documente lucrez și scot tu megdani multi vechi cândiții, ți era chiruti. Și ora vine ora tineramea noastră de armâni și le captă înăuntru de discografie. Mai asta e una bază veche. Mirachea ta și sinferul de cultura armânească cu și cultura muzicală armânească a urchit mult Onia. Hrista Brufa are una colecție mai mult de 4.000 de cântici armănești îngrăpsite. Tu casete, tu cărți, mari colector. Tora lipsește să le băgăm pe digital, cum zici? Digital. Că alții poate să le vadă cam Onia și cam Aleșor toată dunia și tine ai adrata este un lucru ți-ai scoasă până tora tu Migdani. Cât putem. Ana, tora ai ordinat acolo, cum zici, tu gărții, tu multi-hor, tu multi-eventuri. Ai ordinat și la adeți de nunță, alte eventuri, eu știu, nunță pătăgiuni, tu alte văsilii. Și ai venit și Aoații, și București, și Constanța. Multe ori. Care fu prota ta în tipul și cum le vezi azi lucrurile în domenia asta de muzică? Tora, ca o ținu ghini aminte, prota eram la dauni licențe, și 4 eram la când suțata de studenților de Soruna Bine. La dauni 6 și 7 eram prota oară una nuntă armănească. Nu pot să aduc aminte că era nunta la Aura Rida, el la Samara. Nu pot să aduc aminte ghine. Poate seara la Samara, că îmi pare că Aura îmi pare că a vrut dauni n-au. Nu pot să aduc aminte. De atunci am venit de multe ori. Tu nu, tu pătițeri, tu ești soțmăti, și tu mă ambeți și adrai mulți soți, frați. Pe mine prota oară era un șoc. Un șoc. Vizui că... Nu cu prinzări deloc. Că să vizui asta lumea de armâni, se fugiră de patrida, de vatra noastră, de aua de lada, nindi de 100 de ani,
tasținu adețli și arăzli armanesă, ca de chiro de țibăna pe pâinile lor tu elada. Și asta e normal că după câțiva ani, muzica sălăxie, se are influență din muzica românească, mucănească, cum ziceți voi, și bărgărească. Asta e mare aliție că și are și mașini, că după câțiva ariuri trecură, a voastră, avură tu bana lor puteare și vreare de adețli a este vecle românești. Și cu piciorile tora de grupurile astea de muzică, de, cum zice, trupă acolo, nu și mai oamenii că adrem, a zicem, iria lucru, mă him soți, him frați. Și voi zic un mare care stă trătănii, să ne dară cate o ară țighinul acolo, la voi, și voi zic nici când nume Hrista. Așteptăm zână și dau nume. Hrista Lupsi, Ioti Mela, Gheorghe Zulfi, Vasile Arnauti, Tomi Caramitru, Alexi Libu și mulți alți și multe înclinăciuni la toți de locul aestu, de Armânamea Media, și miliardă acelții nu am văzut la numai lor și nu pot aduc aminte tora. Că am și niheam stres, să știți. Niheam, lipsește să spunem că ai niheam mai mult stres, că zicești că nu știu cum va să zburăți, cu niște arșini, nu știu cum, va să lipsesc cu vără zbor, și mecă de mușat vărăși armânește. Eu știam dinainte că va sibă mult ghini și că nu lipsește să ai atât stres. Tine je, viduš mene, spoznaš manjinti, cum intrar acele organi, tu muzica armăinilor de scântihoare, de acolo de gărții. Îți spoznaš niheamă cum duchi șaoații că este muzica niheamă altă soi, muzica de oații de țiu cântătorii dit României. La ți lipsește să avem angătan, anda zburăm de muzica românească, cât nu archișurăm largul de hola nostru. Și apoi, care este minduirea ta de apropierea tinerilor de muzica românească? Pistipsescu că lipsește prinde să vedem aliția, realitate, piocli. Nu putem să turnăm toată bara noastră actualele acele vechi, andărmânile avură ligături cu numți, mașa, ramesa de ele. Și andapoarele a noastre avură bana nu mai turistică, bana de realitate, de andăturmile de oi și umblea mundile cu nili de fumelie, zbânează de dun. Locurile asânză, școarele sunt ivie, oamenii nu sunt ivie. Oamenii sunt alți. Nu sunt oamenii care bânară atunci. Și mi îndoiesc cu când avem mintea tu catasta și asta him în afară de realitate. Și Pistipsescu nu este și eu, nu e eu. Cu asta mi-ndoiare Pistipsescu că putem cu angătan și cu tine să ținem vechile cântiția noastre, și lipsească ținem, mă putem să dăm nauli remix, care sunt mai aproape tu îi hodează. Și mulți tineri de Doilava, când armânește și cu stil vechiu, avem doar mulți care vor să cântă, așa drăm și numai, doar nu are mult chirou, are un 2 ani, drăm un mare lucru Gheorghe așa, cu nu au tineri de aua de suțata de Veria și când rămânește vechi, cum de văr chero. Ma are și cântătorile nu că mu este Muratidu, Mudiri Hașodeș, grupul Cantinelia. Este cunoscut și auați mulți mutrire. Și ca al Vasil Niceacu cu poezia armânească turate cu muzica. Ești cu discul Olele. Așa, sunt mult bune și lucrul trămine Alimara cu tumbe, este un ieș. Este un ieș. Așa.
Meana, spuseš și ai multe proiecte tu bana ta și te îngrăpseare, știi, scutere și alte CD-uri, ti ordinare la multe eventuri. Să spui ți altul proiectul ai tu minti și ți lipsește adrat azi ti una cama sănătoasă ligare și ordinare anamisa de suțatele armânești de Iapuri Vasilii. Hai vă ori nimic. Urmine. Minduiare. Minduiare. Nu voi zdânășești cu acest lucru. Voi scotul Megdani și alte cândițele. Avem nili de cândițe armanește, care sunt arhivele de oameni, cu casete, și putem, cu intrare cu instrumente, cu muzică, să dăm cam buni. Schimbă mai ginita oamenii să avzăm. Lucrul ăsta nu bine, și asta e vârnoara. Am voi să daru și alte turlii de lucruri, adram noi dauli și de cu muti și mirachi, mă voi să daru și alte lucruri cu oamenii de darbinușii, de trumănie, eu ți două, și că muzică leagă oamenii și politica le disparță. Și peste cu ploda lipsește să vedem cu duchiari, cu acachișari, cu vriari, un cu alantul, putem să avem lucruri mult bune, că avem o cultură mult sănătoasă și în afară de politică și lipsește să nu ținem minte ce adrara oamenii la una nili 900. Că noi chim alți oameni și lipsește să fugim de acest lucru. Și să ne mutrim vrerea și achi căseara. Ai una femeie pe Mirachi și crescut de adun cu Nicuchirați Ioana, da o fidăi. Un fcior și una feată, Iorgo și Evanghelița, și doi țăcal căpitoară. Doi sunt o studență la Facultatea de Farmacheu de Sărună. Tiuri nimic de bană l-ai dat a lor și care de ei are Mirachi știi lumea românească? Mirachi au și doi. Cu Ioana avem Hiliu Gheorghe, are doar 11 de ani și fitica are Evanghelița, Vanghiu zicem noi, 18 de ani și sunt susține și amândoi studenți de farmaceutică la Universitatea de Soruna. Au multul meraghe, trămâname, că bănara tună fumeali ce era tot legată cu armâni. Tot mă. Asta a avut de asta. Nu avea câte eu. Și de anda era nici juca la suțata a noastră rămânească de Veria, și de hoarele pipilista, viară, spalaticea iarnă. Ca să viară și dea 2 meși cu păpânile la hoara noastră, una nili 200 de metri și așa. Așa cum crescum noi în casă, cu nimic de la părință, așa voi spiciorile mei schimbă oameni cu tinii tubana și au merachi tigramate. Se cărță, lucrează mult. Mă prota să înveață să dară singuri comandul tubana lor și au o numă bună tu lumea. Aduc aminte că mi-ai spus că puteai, ai putere și când v-ați vrea vără de ei să ducă tu university, v-ați puteai care ați vrei, le păltești, nu știu, una university va luxeani, zicem. Am nu vrut să dar acest lucru, că vrut să vadă Maxus cum este să dar copus și să înveți ghinii și de apoi cum zicești, să aibă un bun comand. Cu puterea lor. Cu puterea lor. Nu toți lucrăm și toți vrem părați, bana nu este mai spărați. Vaști bărnul nou de tineri de tora este cam azorita că se restă lucru. Așa crescum noi.
E și care multă mșat cum îi crescuși doi și cănăscui și Nicu Chira și ficiorii sunt o ticiu de iști Mirachi. Și Iorgu mea, dădești cât el mă largu Mirachia te bate clarina, bate și el clarina. Am Mhm. aș nu așa cât, cântă cu boața și cântă mult mușat cu boața. Uh, cum a hurhit la tine? Nu spusești când dau lucruri a hurhit. Cum deșteptă la tine Mirachia fi cântarea cu clarina? Că spusești că nu adra șahtări, cursuri, că ambițași singur. Nu, nu, e otră, Iorgu nu atrage ceva. Cum zici manindi. Crescură până, cum zic, până lumea cu Gimbușa, cu Clarina, cu Armânia. Era bana lor. Peste Pșescu este normal. Nu e ceva. E... Este normal. Da, mă, la tine cum a hurhit Mirachia? De tuidea, cum zice, tuidea turli, că era învârligat și de cântare și de jucare. Așa. Nu, eu nu drept ceva, nu zic ceva fără oara. Crescutul este catastase. Și are tusinzia asta, are mirachi. Pântora, Uh, am da boia. când ai cântat și la saxofon, tine? Bat mi cheamă saxofon, nici câți ori, am mirachi, am chirot orașul bag în gură. Tu ne cânti CD-uri, nu știu tu cât, Ivana Zăstini, ai cântat și cu boața. Poți să ne tu care de ele? Uh, uh, Era cu Xanele de Miserie, aduc ghinaminte? Șanli de mișerii, când ce oameni ce mi crescură, Oameni țin prescură. era un coleg și am siloit de soțul meu, Gheorghe Almurgila de Schiliț, și băgam și este cântile vechi de Arada. Un CD Gramus Tianiotisă are vechi cântile de Hoara mea și tu armanesti tu gărcește, mașun armanesti tu iho, nu duc mine de altora. Și tu multe CD știu ca deftera boață, trita boață, nu tu prot loc. Să ne spui niheam, să nu gărșim, să spui cuții ar mări cântători, artiști de gărții ai adrată lucru și cu care lucrează. Cu mare cădătorile, pentru mine Maneca era mare cădător, dar acolo Sterghiu era mare cădător, avem, cum zicem, cooperation. Cu Costa, pentru mine Costa Zima este una din mai buni și din mai mari călători duelada, este de tu Iper de tu Ianina. Avem mult bună, cum zice, că cânta mult ghini de don, cu Danca la Creșul de Grebene, cu sunt mulți. Mai mult ora lucrăm cu ficiorii noștri, cu Fotis Strasias, cu Dimitri Coconi de Șar, sunt ficiorii de aua, Tomas Grigoropoulos, este un ficior de aua, este de rădăcină grecească, mă când al armanește mult ghine. Și alții mulți, are tora mulți care cântă. Dit eventurile tu care erai știni party, ți-ar masi văra și tu minti? Ma multo, tare si, multo de multo vără de ele. Mutreatul Flori, ca să ți și ca să parte, are harea lui, are mușuteața lui. Sigur, sigur. Am gândit cu alte turli de eventuri de astea culturale, zicem, acolo tu gărții, în afară de gărții, te-ai dus să fugi călisit. Timini un mare ziua, timini era un tinișar, timini era când eu eram la Toatena, la Irodion, este din mai vechi locuri de arheologie de Atina și când am acolo cântece armanește cu Gheorghe Maneca, cu Foti Caravioti și cu alați piciorile de la suțata noastră. Era Tianami acel event. Tianami era un ghiș. Locul ăsta are o energie, nu pot
zic cu zboarele. Ia este un hiș. Dimitri, ne hărsim mult de tu țină spusești ora seara, și de hoara ta, și de muzica românească, și de soțata țioai, acolo tu gărții cu cântători, și cu oameni de aradă, și cu soți cântători de alții de Românii, ama numai de alții, de alte Vasilii, și de ai tu minte Nica Sadari, că vrei să îngrăsești Nica una carte, vrei să dus mai largul și cu scuterea de CD-uri și sigur nu v-ați dănăsești țăniți de alăgările țitivițăm că le-ai cafițu tu lenturile din bușii, de eventuri, nu? Țăpătăgiuni, încurunări, isuseri. Și mai că ajunsim și tu bitisita, mă betia noastră, cu toate că ți era mult mare frică de ea. Și niti zbitisim, va te întrebăm știni protați zbor armânesc cu tari hari. Tari hari. Pe mine zborul armănescu care are mare simasie este zbor Fălcarea. Fălcarea. Ne spune un întreaga mendioare de bană, trătuți armâlie. Așa. Și Fălcarea era acolo și la cafea era. Așa, cum lucra, cum ținea tu bană un mare parte de fumeli, un mare număr de fumeli, și cum era legat să ca un taifa tu economia lor și tu bană, tu mânduiarea lor. Fălcare. Hai să-mi zbărunșesc și nu l-are zis vără de oaspeți până tora. Nu știu. Și are legătură și cu muzica. Fălcarea era acolo și la Harau și la Tână Harau. Toată cultura noastră are legătură. Cu toată cultura noastră. Am șat zbor și mi-am șat exigisi. Ai vreo măcare? Tare se aștie mult de mult? Măcare ghela, zicem și noi amații. Cum știi, peste pșești cu tu țărmântoara de bărnuri. Caș, nel, pită. Este un... DNA a nostru. Identitatea întreagă de toți armâni, de tot Balcanul peste Pșeșcu, că este legată cu cultura noastră, cu cultura noastră. Așa. Tora, ați zis Soni, întrebare, ți-o băgăm oaspeți la ora noastră, știu, va si băzore să apândăsești la ea, că nici nu vreau să spui în care si de țare mai mult o hare, zi luai mai aproape de gean. Ama eu vă zic, ții cânti cu armâneați cu țare hare multul. Ții cânti? Pot zic ceva, Tora? Nu. Avem sute, mii de cântiți. Nu știu, să-mi zici propriu țițăinea și tu minte. E propriu, am dat deștept să taci inima, știi, minduiești cum să acazi ziua și ți cânti v-ați voi să acați tora ta și inima ta să înhibă ziua în ceată. Nu pot să aleg un tora, vă zic una care mi-a rișească, nu este mai și este. Arab de inimă mă arată. Avem mii de cântiții. Asta răbdăm și noi, ca și acum cu ții cânticlu, asta răbdăm și noi să așteptăm Nica, ultimul șutesli, ți vrei să-i scoți tu migdanii și tot n-ava te mutrim și tot n-ava ne hârsim de andamăsli cu tine, tu hopii de Harau, care îți vrei să spui un zbor tu bitisit moteltelor a noștri. Ninga noară zic un Haristo mare. La rămâna mea videa la voi, te este climare, stimare tine. Și avem toți peste Pșeșcu angătan de sănătate, vriare și duchiare. Și tot ne schimb ghine și ne adunăm tu hărei. Așa-i da, Dumnezeu. Noapte bună tuturor și apirită bună să avem. Noapte bună și aperită bună și noi ne vedem alantă joi cu altă oaspi la mobetea armânească de Cafe Joy. Ferioși că nu mutrit.